Bună, bună, dragii și dragile mele! Bine v-am regăsit și astăzi la Numerologia Zilei. Astăzi avem una dintre cele mai puternice vibrații numerologice, 22/4, energia maestrului constructor, ziua în care visurile pot începe să capete formă concretă. Cum ne-am obișnuit, vom analiza împreună energia generală a zilei, impactul asupra relațiilor de cuplu, previziunile pentru fiecare număr de destin, runele și cardurile extrase, situația sociopolitică globală și mai ales din România, cristalele, talismanele, culorile, florile și playlistul zilei. Iar la final, cum ne-am obișnuit, vom deschide cartea răspunsurilor și vom primi mesaje de la zei egipteni și dragoni, așa că pregătiți-vă întrebările încă de pe acum. Nu uitați că în primul comentariu întotdeauna veți găsi noutățile de pe site, articole, noi materiale gratuite la freebies, reduceri la cursuri și evenimentele viitoare sau promoții sau avantpremiere. Dacă nu sunteți încă abonați pe site, vă invit să o faceți pentru acces la resurse exclusive și surprize periodice. Și bineînțeles vă invit să vă abonați și la cele două canale de YouTube absolut gratuit, unde veți avea întotdeauna ceva de învățat. Trecem acum la energia generală a zilei, o zi de vibrație 22/4, iar 22 ne-am obișnuit deja, este maestrul constructor. Nu este o energie a vorbelor, nu este o energie a promisiunilor. Pur și simplu, în această zi, Universul ne întreabă ce construiești concret din ceea ce spui că îți dorești. Mulți vor simți presiune, mulți vor simți că sunt testați, iar alții vor descoperi că anumite structuri din viața lor sunt șubrede. Dar exact acesta este rolul lui 22/4, să arate unde trebuie consolidat. Trecem la relațiile de cuplu. 22/4 clar caută stabilitate, relațiile bazate doar pe pasiune și iluzii pot întâmpina tensiuni. Astăzi apar întrebări precum unde mergem împreună, construim ceva sau doar consumăm timp, există planuri comune, există asumare. Iar runele se pare că ne confirmă acest proces. Astăzi au ieșit în ordine Vird, Perdro și Dagaz. Ciudată combinație. Vird ne aduce destinul și necunoscutul. Perdro vorbește despre secrete, adevăruri ascunse și revelații, iar Dagaz aduce iluminare și transformare. Cu alte cuvinte, unele cupluri vor descoperi adevăruri importante, altele vor decide să înceapă un nou capitol, iar alte relații pot ajunge la concluzia că și-au încheiat lecția karmică. Pentru cuplurile stabile este o zi excelentă pentru planuri de viitor, investiții, mutare, afaceri comune sau discuții despre familie. Iar pentru cei singuri, Dagaz indică apariția unei perspective noi asupra iubirii. Mesajul runelor astăzi ar fi că Vird ne spune destinul lucrează dincolo de ceea ce poți vedea. Perdro, adevărul începe să iasă la suprafață, iar Dagaz ne arată că lumina poate să apară după o perioadă de confuzie. Mesajul combinat: nu încerca să forțezi ceea ce încă nu este pregătit. Permite adevărului să se reveleze, fiindcă transformarea este deja în curs, chiar dacă noi nu vedem, nu știm. Cardurile oracol astăzi din Starseed Oracle au sărit două, Hiraet și I Remember. Hiraet ne vorbește despre vindecarea dorului de acasă. Mulți vor simți că aparțin unui alt loc, unei alte versiuni a lor înșiși. Iar I Remember, memoria sufletului se activează, sincronicități, vise, amintiri, recunoașteri sufletești. Ne putem aminti care este misiunea noastră, da? Soul Plan, The Fated Life versus A Destiny Life. Și, bineînțeles, mulți vor avea impresia că sunt rupți din stele, praf de stele rătăciți pe aici.
Din al doilea set de cărți oracol, din Whispers of Lord Ganesh, a ieșit Spiritual Quest, cardul cu numărul 40, ceea ce ne arată că astăzi căutarea spirituală devine mult mai importantă decât validarea exterioară, ținând cont că este și ziua aniversară a Sfântului Ioan Botezătorul, da? Este o zi cu maxim de spiritualitate. Și pentru mine o zi specială, fiul meu cel mic împlinește o frumoasă vârstă, domnul inginer la mulți ani. Din Gaia Oracle Cards a ieșit Ametist. Încerc să o acopăr că e cam despuiată, doamna. Vă arăt cu spatele. Nu știu de ce la un cristal așa frumos au pus o domnișoară despuiată de sus până jos, dar mă rog. Așa a vrut artistul. Ametistul ne vorbește despre transformare, confidence, certainty, protecție spirituală și intuiție amplificată. Vom analiza cum social, politic, pe plan global și local, respingerea guvernului Veștea de către Parlamentul României și menținerea așa zisei crize politice confirmă perfect vibrația 22.4. Era logic să se respingă acest cabinet, iar România în continuare rămâne într-o perioadă de incertitudine politică, în timp ce guvernul interimar condus de Ilie Bolojan de vară, cum am zis eu că o să avem, continuă cu așa zise atribuții limitate. Se pare că nu ține cont de acestea, pentru că semnează cu mare drag în stânga și în dreapta tot ce nu are voie. Numerologic 22 cere construcții solide. Dacă fundația politică nu este suficient de puternică, structura nu poate fi validată. O părere personală, se va ține Bolojan de vară, pentru că nu o să ne stricăm concediul de vară cu o campanie electorală, pentru că, indiferent că ne place sau nu ne place, miroase anticipate. Nu se poate altfel. Impactul posibil pentru România, întârzierea unor reforme, accent pe negocieri și compromisuri, presiuni economice și bugetare, atenție sporită din partea investitorilor și a instituțiilor europene care se bat cap în cap pe interese. La nivel global se observă aceeași tendință. 22.4 favorizează reorganizarea instituțiilor, alianțelor, se consolidează unele alianțe și se testează niște lideri, iar altele pur și simplu se desfac. Piețele caută stabilitate, cetățenii caută predictibilitate, sistemele care nu livrează rezultate intră sub presiune. Culorile zilei astăzi, indigo, violet, alb, perlat și auriu. Cristale recomandate astăzi, cum altfel, ametist, șungit, labradorit, fluorit, pirită și hematit. Cristalul principal al zilei este, cum am spus și mai devreme, ametistul. Talismanele zilei astăzi am ochiul lui Horus, cubul lui Metatron, cheia destinului, runele Dagaz și Perdro. Florile zilei, lavandă, iris mov, crin alb, floare de tei. Playlistul zilei, Enya cu Only Time, Lorena McKennitt cu The Mystic's Dreams, Hans Zimmer cu Time, Depeche Mode cu Precious, Coldplay cu Fix You, Josh Groban cu You Raise Me Up, Faun cu Feather Clyde, Aurora cu Runaway, Sarah Brightman cu Eden. Frecvențe recomandate astăzi, 432 Hz, 528 Hz, 741 Hz, 963 Hz. Vă invit să lăsați în comentarii dacă recunoașteți ce frecvențe am folosit ca fundal sonor acest clip. Test de atenție. Activități recomandate astăzi, mers în natură, yoga, pilates, stretching, not, ciclism ușor, exerciții pentru postură și coloană, organizarea spațiului personal. Niciodată nu e prea devreme sau prea târziu ca să începem curățenia. Mudra zilei, rămânem fideli la Hakini Mudra. Unim vârfurile tuturor degetelor de la ambele mâini, palmele nu se ating, mâinile le ținem în fața pieptului sau în dreptul frunții și privim ușor în sus. Respirație lentă. Beneficii: concentrare, claritate mentală, echilibrarea emisferelor cerebrale.
Luarea deciziilor importante. Se practică 5-10 minute dimineața sau când simțiți confuzie. Nu uitați de cursul de mudre. Pentru doar 50 de euro puteți beneficia de aproape 70 de mudre speciale pentru simptome ușoare, pentru diverse probleme. Trecem la mesajele numerelor de destin. Destin 1. Ai ocazia să conduci un proiect important. Nu te grăbi, construiește strategic. Mesaj. Liderul adevărat construiește înainte să ceară rezultate altora. Destin 2. Relațiile azi devin prioritate. Ai mare nevoie de claritate emoțională. Nu confunda pacea cu evitarea adevărului. Destin 3. Comunicarea scoate, deschide uși importante. Mesaj. Cuvintele tale creează realitate. Destin 4. O zi de putere personală. Construiești fundații pe termen lung. Fii arhitectul vieții tale. Destin 5. Schimbările, oricât ai opune, devin inevitabile. Mesaj. Libertatea are nevoie de direcție. Destin 6. Familia și casa cer atenție. Mesaj. Iubirea matură înseamnă responsabilitate. Pentru sărbătoritul meu drag 6 de astăzi, la mulți ani încă o dată de la mami și sunt mândră de tine că ești și matur și responsabil. Destin 7. Revelații spirituale. Mesaj. Caută răspunsurile în interior. Destin 8. Finanțele și puterea personală sunt activate. Mesaj. Prosperitatea începe cu disciplina. Destin 9. Finaluri și eliberări. Mesaj. Lasă să plece tot ceea ce și-a încheiat rolul. Destin 11. Intuiția ta explodează și semnele sunt peste tot. Mesaj. Ai încrederea în ceea ce sufletul tău știe deja. Destin 22. Ești pe terenul tău. Acum construiești ceva care va rămâne. Destin 33. Astăzi vindeci prin iubire și exemplu personal. Mesaj. Lumina ta este mai necesară decât crezi. Destin 44. Astăzi puterea se manifestă prin ordine și strategie. Stabilitatea este noua ta formă de succes. Sfatul zilei astăzi: să nu încercăm să vedem tot drumul, ci să clădim cu pași mici, să înaintăm fără teamă și cu grijă, să construim astăzi următoarea cărămidă. 22 nu cere perfecțiune, cere doar consecvență. Iar atunci când adevărul lui Pedro întâlnește lumina lui Dagaz, ceea ce părea imposibil cu Virt începe să devină realitate. Acum, la final, ne revedem pentru cartea răspunsurilor și mesajele de la zei, egipteni și dragoni. Pregătiți întrebările, pentru că astăzi se pare că universul ne vorbește foarte, foarte clar. Wow! Se pare că întrebarea colectivă a primit un răspuns superb. It's gonna be great! Va fi minunat! Nu știu ce v-ați întrebat, dar se pare că va fi minunat. După o zi care vorbește despre construcție, responsabilitate și adevărul care este la suprafață, universul ne transmite. Direcția finală este favorabilă. Poate că nu vedem încă întregul tablou, poate că unele piese încă se așează, dar rezultatul final are potențialul să depășească așteptările actuale. Mesajul este simplu: nu abandona, continuă, nu trage concluzii pripite înainte de finalul procesului. Acum să vedem zeii egipteni ce doresc să ne transmită. Te lasă așteptat răspunsul. Ups! A ieșit cardul Hathor, Intelligence. Hathor vine astăzi să ne amintesc faptul că adevărata inteligență nu înseamnă doar acumulare de informații, înseamnă și că trebuie să știi când să vorbești, când să taci, când să acționezi și când să ai răbdare. Hathor ne invită să privim dincolo de aparențe. Mulți astăzi vor primi informații importante, unii vor înțelege de ce anumite situații s-au desfășurat într-un anumit mod,
Da, pe rocul de gaz, alții vor observa conexiuni pe care înainte nu le vedeau. Hathor ne spune, folosește înțelepciunea inimii împreună cu inteligența minții. În relații, sfatul ei ar fi: ascultă înainte să reacționezi, în afaceri, analizează înainte să decizi. Și din punct de vedere spiritual, dacă tot Ganesha vrea să fim spirituali astăzi, să observăm semnele subtile. Trecem la următorul set. Am pregătit cărțile oracol cu dragoni. Vedem ce doresc dragonii să ne transmită astăzi. Un dragon foarte frumos, probabil s-a inspirat din ce sunt eu îmbrăcată acum. Orange Dragon. Bring soul families and communities together. 24, da, 24 a 6, o zi de acolo, din punct de vedere al vibrației emoționale, o zi de 6-6 poartă în casă. Da, bring soul families and communities together. Spread belonging, warmth and oneness. Bring people everywhere together. Familie, comunitate, ce mesaj frumos. Și un dragon la fel de frumos. Orange Dragon lucrează cu energia creativității, a bucuriei și a manifestării prin acțiune. După seriozitatea și rigiditatea, de ce nu, a vibrației 22-4, dragonul portocaliu vine să aducă echilibru și să ne amintească: nu totul trebuie să fie luptă, nu totul trebuie să fie sacrificiu. Uneori, succesul vine atunci când readuci bucuria în ceea ce faci. Acest dragon ne activează creativitatea, încrederea în noi înșine, curajul de a ne exprima, magnetismul personal, energia centrului sacral. Da? De acolo ne vine toată inspirația și forța să facem lucruri, entuziasmul. Mesajul său este: creează, joacă-te, permite energiei să circule. Foarte frumos. În concluzie, după ce am extras toate cardurile, ne-am jucat cu toate runele și am analizat ce se întâmplă în jurul nostru de toate părțile, o concluzie ar fi că este o zi despre împlinirea destinului, adevăr și iluminare. Cardurile ne vorbesc despre amintirile sufletului și căutarea spirituală. Zeița Hathor vorbește despre inteligență și discernământ, iar dragonul portocaliu ne aduce creativitate și bucurie. Iar cartea răspunsurilor parcă am îmbinat toate acestea, arătând că rezultatul va fi grozav. Așadar, dacă în acest moment încă nu vezi rezultatele muncii tale, nu renunța. Ziua de astăzi nu este despre recompense rapide, este despre construirea unei fundații extrem de solide, încât succesul să poată rămâne mult timp în viața ta, rezultatul să fie grozav. Universul pare să ne spună astăzi: continuă să construiești, ești mai aproape decât crezi. O zi frumoasă în continuare, să ne revedem cu bine și mâine la numerologia zilei.